Bietul 1. Nu se va recomanda bine. Da, bun, și după ce se termină ora online de geografie, în cazul de azi, să strâng vreo două foi cel puțin. Na. După asta îmi iau, deschid aici arsenalul frumos și mă suplimentez cu lecitină și stress clean. Că na, vreau să fiu concentrat și să am... Să fiu așa mai rezistent la stres și vreau și vitamina C pentru că e vitală sănătății. Le-am așezat înapoi în arsenal frumos și l-am închis. Dar după cum se vede, eu am fața șifonată pentru că m-am trezit cu câteva minute înainte de începerea orei online. Am luat suplimentele și ce-am mai avut nevoie pentru atenție și bla bla bla. Și acum o să merg să mănânc, să mă aranjez puțin câțiva șamar de cum m-am trezit, mă schimb și vă arăt ce mai fac. Am multe de făcut oricum și nu-i timp de pierdut. Nu-i timp de pierdut. Și sunt gata. Dar mai trebuie să mă pieptăn, sigur. M-am pieptănat. Se pare că chiar cât, oricât am încercat să-i dau o formă cât de cât ok, e una din zilele în care pur și simplu nu vrea să stea. Na, asta e. Acum că s-a schimbat și toate cele, trebuie să-mi fac ordine pentru că, da, na, viață de om care o să dea bacul. Na, și după ce aranjez pe aici o să vă arăt cum pregătesc micul dejun. Na, deja arată mai promițător. Aici am selectat, acolo am pentru geografie, studiu pentru geografie, variantele ce le-am făcut pentru BAC, variantele ce le-am făcut pentru BAC plus materia care intră pentru BAC, comentariile pentru BAC, pentru română, ce am făcut la mate, lecția online, nu contează, și acolo ceva nesemnificativ pentru un modul. No, îmi rămâne să le așez în mapa aia, să le organizez frumos și e bun. Vremea e destul de mișto astăzi, să sperăm că ține cu noi până mai târziu și că o să putem să ieșim la antrenament. Cam așa arată după ce am făcut un pic de ordine. Îți mulțumit și o să încerc să păstrez cât de cât ordinea asta. Na. Și acum mergem să facem micul dejun. Aici mi-au rămas câteva spaghete cu carne de pui și sos de roșii, cum am făcut aseară. O să mănânc probabil după antrenament sau la prânz. Acum am chef de omletă, așa că o să-mi iau tigaie de omletă și îi dăm. No, bun, deci vreau să-mi fac o omletă din două ouă,
Așa că spargem ou. Îl pus acolo frumos. În al doilea. Vreau o omletă simplă cu cașcaval, nimic foarte fancy. Mi-aș fi făcut omletă și din 3 ouă, dar am zis că n-am. Nu ajunge un pic de cașcaval aici, frumos, vegan, cât de cât. Și am bucățele mici. Se fac acolo peste ouă, că nu mă puteam să distrez. Aia acolo un pic să am așa cașcaval și dacă mai vreau îmi tai eu ceva carne sau ceva. Dacă ai idee, asta e ou, luată furculiță, nimic prea ușor, deci nu-i stres, batem ou un pic. Și omletă ca și făcută. Hai că pun totuși puțină boia, așa se dea pus, și un pic de sare, că na, că trebuie, sodiu, un pic să avem nevoie. Amestec acolo un pic și omleta o să fie delicioasă. Dau drumul la foc. Uleiul pentru omletă nu trebuie foarte mult, 2 picături ajung. Și după asta le întindem cu un penson, frumos, uniformizăm, perfect. Lăsăm un pic să se încălzească ouul. Ia uite, life, că am luat din spaghetă, am pus aici. Și uite, îl tai un pic. Bine, nu faceți voi asta, dar uite, se poate. Dacă vreau neapărat carne, uite, mi-am pus un pic. Acolo să fie și am și pui. Da. Și cu cașcaval, frumos. E bun. Și acum eu zic că s-o încălzită decât uleiul. Și dăm drumul frumos în tigaie. Uniformizăm puțin să fie puiul în toate părțile, să nu mânci mai mult pe o parte sau mai puțin pe alta. Așa. Eu zic că e gata. Așa, am pus în farfurie acum. Așa am închis. Și uleiul meu a ajuns fix cât să nu se ardă și omleta să se gătească. Na bun, la omleta asta eu vreau un pic de ceapă, mi-am pus aici și o roșie și poftă mare. Are un gust foarte bun, proteină și ce mai am nevoie, plus că îți mor de foame. Deci, m-am trezit direct orele și am stat vreo, mai mult de ore am stat la geografie, pe Zoom, am intrat la vreo 2 conferințe, deci e clar că îți mor de foame. Na, eu rămân să savurez omleta și vorbim după. Omleta e gata, m-am săturat. A fost foarte bun și am avut și proteină, am avut și carbohidrați,
am avut vitamine, micronutrienți din legume. Foarte tare. Un mic dejun gustos, fără prea multe grăsimi, pentru că ați văzut, nu-i nevoie. Nu-i nevoie de atâta ulei cât cred unii. Am strâns masa cum am mâncat și na, eu cum n-am spirit de observație, n-am observat chiar imediat, dar uite. Deci atâta de drăguț, deci nu mă așteptam. Nu prea face chestii de genul. Na, vă iubesc, mami. Și ne-au lăsat și prăjituri. No, acum trebuie să-i pregătesc la frate meu micul dejun și na, el acum se spală pe dinți. După asta trebuie să merg să... Da, după asta trebuie să merg să cumpăr pâine, că na, se termină și... După ce am cumpărat pâine, mă întorc sus și cred că fac un pic pentru bac la mate. După asta, iar, nu știu, o să ies afară la antrenament sau ceva de genul. Azi dau spate și biceps. Multe treburi, dar le facem pe toate. Am zis că o să fac și yoga, poate cât mâncă frate meu, și după ies, după pâine. Da. Na, s-a trezit și ăsta mic și acum mâncăm. Na, aici mănâncă și el. Îți place răducul? Uh-huh. Bună, eu sunt fratele mamica lui Creste și am 7 ani. Că eu sunt răducul. Na, și eu trebuie să merg să cumpăr pâine. Na bun, eu trebuie să mă duc să cumpăr pâine acum că mâncă copilul și am terminat și cu yoga. Ce să zic, nu vreau să pară că cine știe ce viață perfectă sau cât de organizată sunt eu. Ideea e că încerc din răsputeri să poate oricum și mai bine, asta e cert. Adică deja e ora 1.40. Până la ora asta puteam să fiu gata aproape cu tot. Asta e, ce să zic. În funcție de cum m-am culcat ieri și toate astea, le suportați. Ce să faci? Dacă ai idee, nu încerc să pară viața mea perfectă sau super organizată sau... Nu, pur și simplu încerc să vă arăt că ușor, ușor se poate și dacă te organizezi cât de cât poți să ai o zi perfectă, pentru că ziua e cum să faci. Cum îți așterni, așa dormi, pe scurt. Nu, așa cum mă duc și eu după pâine... Și după o să mă pun să lucrez pentru bac la mate, cum ziceam, dar întâi să iau pâine.
Da, eu sunt și încălțat. Portofelul e la mine. Mai trebuie cheile. Le-am aici. Și du-te, Dica. Bună ziua! Fraților, acum am realizat că nu mi-am luat masca, Doamne, cum am putut să o uit? Acum asta e, dar, na. Faza e că cum ies din bloc, e direct magazinul, deci nu pot să zic că cine știe pe unde mă duc, dar ca idee trebuia să-mi iau, o să țin minte. Na, hai că am cumpărat și pâinea, mergem frumos. Deja trec pe lângă locurile de antrenament, adică bările. E foarte mișto că cum cobor din bloc, direct am o bară, două, trei, patru, deci am la bări. Așa că n-am scuze să nu mă antrenez. Și nici voi n-ar trebui dacă aveți, nu știu, o bară sau un agățător din ăla de coboare, bătător de coboare, cum vreți să-i ziceți, folosiți-l. O să vă ajute mult. Acum mă pun să lucrez pentru bac la mate. Nu știu, mi-am propus să fac 3 variante și să scriu o foaie de formule. Faze că mâine am meditații și nu știu cum termin, dar încerc. Decât să stau să pierd timpul plângându-mă, încerc să fac, să văd cum reușesc. Și scriu aici numele Duma Cristian, clasa 12D. Și ne vedem când termin cu astea 3 variante. Na, și după ce le termin, trebuie să ies la antrenament, să dau spate și biceps, după cum am spus. Și oricum, ne vedem după. Acum muncă și concentrare. Da, eu am terminat o variantă și m-a lovit foamea. Așa că dacă m-a lovit foamea, numai bine îmi pun spaghete, că mi-am preparat ieri și am. Și mi-a frumos farfurie. Nu zic că mi-ajunge. Bun, a doua masă. Pe ziua asta îmi pun un pic de sare. Aș lua de cașcaval. Și asta voi și face. Bineînțeles. Dar unde mi-e cașcaval? L-am găsit, tati, stai liniștit că l-am găsit.
de rozăpară. Ne facem cărniță. Da, des, plăchem, așa. Da. Și acum era de netic de brânzită, nu știu dacă se vede. Și poftă mare. O, și bun. Eu rămân să mănânc. Eu savurez spaghetele. Și ne vedem după. Posibil să mai fac o variantă și după asta mă duc la antrenament. Imediat după spaghete, am chef de niște brânză făgăraș light, deci nu foarte multă grăsime. Pentru că este lean bulking, adică masă musculară, dar fără grăsime. Roșie, iar altă brânză și olivă. Cam asta. Nu-i ca și cum nu m-aș fi săturat cu spaghetele sau ceva, dar un pic trebuie de surplus. Pentru că, cum să zic, sunt genul care arde foarte rapid caloriile. Și în cazul în care o să mai am poftă de ceva dulce, o să mănânc o banană sau ceva de genul, sau un măr. Pentru că și fructele sunt dulci, mai ales banana. Na, am terminat acolo o variantă, am mai făcut o variantă și am zis că acum mă duc la antrenament. Bun, deci acum o să mă duc la antrenament, s-a întunecat așa un pic, dar încă mai e un pic de lumină afară. Faza e că, uitați, și nori cu mâns, nu prea o ținut vremea astăzi, mai mult o plouat, ca și ieși și mai devreme. Dar nu, cam asta e în principal. Am pregătit aici ghiozdanul cu banda, cu boxa, cu apa, cu tot ce trebuie. Și acum mă duc pur și simplu să dau spate și biceps, după mă întorc și mai fac pentru bac, evident. Și, na, acum, cu carantina asta, viața mea nu e foarte interesantă, dar trebuie să fie o rutină pentru a mă păstra cât de cât disciplinat, ca să iau bacul, ca să-mi îndeplinesc visele, ca să rămân disciplinat pentru sportul ăsta și așa mai departe. Așa că asta e. Asta e viața mea. Asta e o zi din viața mea, carantină. Și hai că ieșim afară. Da, eu sunt gata. O să ies. Da, eu am ieșit la antrenament. Nu-i chiar mediu propice. Bările sude. M-a plouat, dar asta e, nu e o scuză să nu ies. O să șterg bara cu ceva și nu știu, pur și simplu ne punem la treabă. Gotta know that this ain't living, but we could run from Elysium and let it. Oh,
I can't believe the nightly waste, all we'd give up. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know nothing lasts. But it's nothing new. And my lover's honesty, I can push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can run, and we can. Tell me now, what's left to lose if we principal, cam asta a fost cât de cât o zi în care m-am antrenat, o zi de antrenament și acum spre casă. Na, într-un final, seara târziu, reușesc și eu să închei cu voi că afară nu am putut să fac încheierea. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit până acum. Dacă ați ajuns până la final, felicitări și să știți că vă mulțumesc și tot respectul. Și pentru ăștia mai vechi,
pe canal, vă mulțumesc din suflet că ați rămas, chiar dacă n-am mai postat clipuri, știi? Voi ați rămas tot acolo, 8195, aproape 8200, încă sunteți acolo. Și asta e un lucru wow, până la urmă. Vă mulțumesc frumos. Mersi că m-ați urmărit și dacă mai vreți episoade cu sport, calisthenics, chestii de genul, vă puteți abona. Asta e doar dacă vreți. Și atâta mai vreau să zic că eu nu am reușit să filmez chiar toate mesele mele, dar am filmat cred că vreo 2 sau 3, nu mai știu, cred că 3. Și restul au fost gustări, câteva sandwich-uri, mai o prăjitură, mai ceva acolo și na, ușor, ușor s-au strâns și caloriile de care aveam nevoie. Am dat spate și biceps azi, se vede frumos acolo. Și acum înainte de somn mai trebuie să iau glutamina. Asta e glutamina. Iau o pastilă și mă culc că îs rupt. Ați văzut, am băgat un antrenament monstru, chiar dacă nu pare, e gen super avansat și greu. Hai să mai beau apă. Glutamina ajută la o refacere mai optimă și mai rapidă a țesutului muscular. Exact ce am nevoie după antrenament. Și de asemenea susține funcția imună. Imunitatea, ceva de genul. Și cu asta o să se încheie videoclipul. Mersi mult de urmărire. Mersi mult de vizionare. Și ca de obicei, pa!